nou episod. Azi vom face pentru prima oară un episod cu Roxana. Yay! Pentru prima oară un episod de Roblox. Dar de ce nu merge la mine? Nu știu, dar eu filmez. Pentru că noi suntem acum mai puțini și dacă n-ai fi regula asta, clar toți suntem dintre noi. Nu filmez. Ba da, filmez. Aștept. Vreau să ți să-mi fac videoclipul. Ai! Doamne, dar ce urâtă este. Da, e urâtă rău. Mă. Intră acum. Măcar nu a pus duble balcon. Deci, vă spun un lucru. Dar nu merge. Da, așa mi-a părut și mie. Înainte, deci înainte mie. Dar vreau să mă... Așa. Hai să ne uităm și noi la fata asta. Ce face fata? Deci, acum pot să vă spun. Erau doi oameni care, știți cum făceau oameni și încă unul. Și vota, mă jucam eu atunci cu Roxana, nu filmam, și vota duble balcon ca să fie doi. Din că cred că ți-au cumpărat șansă. Roxana, dă-ți aia mai încet. E ceva extrem de serios, pentru că în fiecare zi riscăm. Hai să vedem și noi ce face fata asta. Și vă spun și eu un lucru. Harta asta vreau să facem episoade de... Era ipotetic spus momentul ăsta că ne bucurăm de jocul în sine. Dani, dar eu merg undeva? Nu, Stai, dacă sunt aici. nu ești aici, m-am uitat. Uitați, acum pot să revin și eu. Episoadele vor fi de 15 minute, de 17, sub 20 de minute, asta vreau. Sub 20 de minute. Cred că o să fac eu un episod pentru că la tine nu merge. O să fii doar aici și să-mi spui mie, da? Dacă merge, Dacă merge, nu. Dacă merge, intri și tu. da, merge. Gata, haide. Uite-te la Hai, mine. ieși. Stai că mă uit imediat. Unde-i tu? Și vreau să M-a vă arăt... prins asta, mă. Uite, vreau să vă arăt și eu caracterul. Eu mă uit la asta. Nu vreau să mă uit la Zaza asta. Vreau să mă uit la Roxana. Deci ăsta e caracterul meu cu limbuța, iar ăsta e al lui Roxana. Ăsta e caracterul lui Roxana, ăsta de aici. Nu de care vreau eu asta. Da, eu vă arăt imediat pe care vreau. Uite care vreau și eu. Și eu vreau ăsta. Dar el nu și vede, asta. nu vede ce alegi tu. Eu vreau pe asta. Eu vreau ăla cu albastru și cu părul roz. Uite, vreau să pun și eu un băiat, deci dacă ar fi la fată o să o aleg pe asta și pe asta. Dacă ar fi la băiat, aș vrea să o aleg, bă, dar doar schimb Da, chiar, de hai. băiat. Eu Dar să-mi iau un n-avem băiat. bani. N-avem bani. Da, dar... Bă, dar cine naiba mai? Da, cine? Mai e? Mă, cine mai e? Cine? Dar nu știu ce caut acolo. Atâta? Bă, da, să tai. Sau...
Nu mai e cineva, bă, ieși. Cine o fi? Mă, nu mai e nimeni. Am și o șansă mai mare. Uite, așa arată. Este ciudat, vedem cum o să luptăm și astfel. Fetele faimoasele sunt puternice și... Mă, dar cine mai e? Hai să așteptăm să se termine timpul ăsta care nebunesc. Leni, aduc să vă spălați? Hai, bă, pun stop până... Așa, am dat și o start pentru că am revenit. Doamne, cine naiba era? Era un băiat sau cine era? Ăsta e caracterul meu, ăsta e lui Roxanne. Asta Zaza 2, care a fost mort. Mai e și a intrat și o fată. Ăsta, eu pot să-l vreau pentru că nu am învățat să ies din casă, nu am ieșit. Știu. Da, hai asta, că să nu l-am votat. Da, pe noi nu am... Bă, hai, votează și tu ăsta. Că Bot. mie nu-mi place alte chestii, dar cu ăsta. E mai simplu cu bot decât cu player. Da. Nu avem nici cuțite de înghețată. Da, uite. Înghețată de cuțită. Cuțită înghețată sau mă. Hai că mă bagă, stai că mă băgat. Hai. Ce? Haide. Haide. Vii cu mine, da? Bacov te trezește sus. Dar trebuie să închidem ușa. Stai că venim imediat. Hai, vii. Sus mai trebuie. Parcă a deschis, da, a deschis, am deschis. De cum ar fi să deschide cineva în 5 minute ușa? Cum ar fi? 5 minute. Ar fi bine, nu, Dani? Avem 10 minute. Da, nu știu, nu știu. Nu știu dacă s-a întâmplat așa ceva, dar... Te dai? Marcăm frumos. Cheia verde. La ușa verde. Cheia verde la ușa verde. Bă, dar balconul la unde n-ai? Bă, balcon e? Cartea roșie. Uite, l-am văzut. E jos? Da, jos. Urmărește pe Fugi. aia. 20 de secunde. Am cartea roșie. Unde e jos? Am cartea roșie la mine. Păi da, păi nu putem să o folosim până nu găsește cineva cheia roșie sau... Puteți să cheia albastră. Ia-o! E deschisă, stai puțin, stai că vin. Vin. A luat o fată cheia albastră. Cartea roșie. Cheia galbenă. Da, aici e. Cheia galbenă. Până vine aoleu, balcon E jos. Nu, e sus. Și tu e sus. Vine jos. Stai, aștept să se ducă pe jos. S-a dus jos? E lângă mine aici.
Deci stai puțin, așteaptă. M-a prins. Cu toată încrederea în Ariel All-in-One Pods, cea mai bună capsulă Ariel de până acum nu se lăsa la îndemâna copilului. Stai că o să mă uit la tine. Așa mă uit la tine, mă uit la tine. Ranga, banga, ai nevoie de ranga. Du-te la ușă. Stai că vin eu mai repede să locuiesc pe balcon. Dar uite-te și tu în spate, că poate mă urmărește. Am prins o fată. Și unde e? Jos? Sus? Stai să vă dau. Du-te puțin în camera aia. Ia aia. Aia voastră. Cartea. Cartea, da. Du-te. De ce să învață România experiența vieții lor? Pentru că nimic nu te face să te simți mai viu decât teama că nu vei supraviețui. De ai pus cartea mea și am găsit eu undeva. De ce asta era? Am văzut eu undeva cartea albă, cartea roșie e jos și la bucătărie acolo. Și la bucătărie acolo. Jos e și la bucătărie. Dar du-te jos. Stai puțin. Păi mă duc. De a deschis asta, a luat Aia. cheia asta și ia ranga. Ranga, banga. Dar mă pui peste tot să mă duc acum. Dar balconul ăla e unde? E jos, sus? Nu știu, stai că mă uit. Cred că nu poți să te uiți la balcon. Da, nu pot. Nu, e jos balcon. Bine că e jos. Fă, te duci de aici? Fată? Asta e în bucătărie. Cred că asta a luat cartea roșie. Bravo. Nu mai trebuie. Mai trebuie. Hai că vin. Yay! Am scăpat. Am uitat că eu am deschis. E gol. Bravo. Și cam atât a fost prețul. Pa! Da, pa.